Sub tema viitorul locuințelor eficiente energetic, conferințele Casa Magazin desfășurate weekendul trecut în cadrul Energy Expo au adus în prim plan cele mai noi soluții pentru clădiri cu consum aproape zero, NZEB, tehnologii smart home, materiale sustenabile și strategii de tranziție energetică. În cadrul celei de-a treia zile a Târgului Internațional Energy Expo, Casa Magazin a captat atenția profesioniștilor din domeniul construcțiilor, arhitecturii și eficienței energetice printr-o serie de workshop-uri aplicate care au pus accent pe soluțiile inteligente pentru locuire sustenabilă, modernizare și investiții strategice. Prima sesiune a zilei a fost dedicată instalațiilor inteligente și soluțiilor pentru automatizarea clădirilor. Reprezentanții unei asociații profesionale din care fac parte furnizorii, integratori și proiectanți au demonstrat, prin exemple concrete, cum pot fi modernizate clădiri vechi fără intervenții invazive, cu beneficii imediate în termen de confort, eficiență energetică și valoare imobiliară. În Germania, unde standardul acesta a fost creat de către câteva firme germane, o mână de firme germane, și apoi a devenit european și internațional standardul. E bine, orice clădire publică se construiește în Germania are standardul acesta KNX implementat. Fie că este un simplu birou de informații turistice sau o clădire guvernamentală, totul are KNX, în toate clădirile au KNX guvernamentale. Particularii fac ce doresc, dar clădirile guvernamentale au acest standard. Smart Construct, Building Sustainable Homes, a fost o discuție în care accentul a fost pus pe inovația în designul locuințelor ecologice. Reprezentanții companiilor de top românești au vorbit despre soluții aplicabile în construcțiile rezidențiale, de la materiale naturale la unelte electrice fără emisii și tehnologii modulare. Atunci când folosim elemente și materiale naturale, ar trebui să avem o responsabilitate și timpul pentru care le folosim ar trebui să fie lung sau foarte lung. Acum, într-adevăr, dacă vorbim de piatră naturală, de lemn, durata lor de viață este mult mai mare față de, să spunem, țesături care au un alt grad de utilizare. Noi construim case NZEB, case pasive și de fiecare dată primim aceeași întrebare: domnule, cu cât este mai scumpă o casă NZEB dacă ar fi să compar cu, nu știu, mă duc în piață la un dezvoltator și iau ce găsesc? Și răspunsul, evident că depinde, dar am observat o diferență de la 10, 15, 20%, poate chiar mai mult dacă vreți să mergeți în zona de casă pasivă certificată, care e altă poveste. Al treilea workshop, Strategic Energy Investments, Key Toward Smart Cities, a adus în discuție oportunitățile de finanțare și dezvoltare pentru transformarea comunităților urbane în ecosisteme energetice inteligente. Plecând de la zona de stații, unde avem autorizare și putem să lucrăm în stații de până la 400 de kV, deci putem să facem absolut orice. Practic, chiar primul nostru proiect, să spunem așa, de EPC, proiect la cheie 360, au fost două stații de 400 de kV GIS mobile pentru transelectrica, care au ieșit inclusiv în garanție, deci în perioada în care, să spunem, critică. Acum suntem în faza în care suntem fericiți că totul funcționează bine. Next Gen Energy for Homes a oferit un ghid clar pentru cei interesați să devină prosumatori. Au fost prezentate cele mai noi tehnologii de stocare, panouri solare și sisteme de măsurare inteligentă, evidențiind cum investiția în energia regenerabilă este tot mai accesibilă pentru publicul larg. În sistemul educațional lipsește foarte mult partea practică. Se face foarte multă teorie și atunci componenta de learning by doing este o componentă esențială pentru formarea viitorilor profesioniști, nu numai în domeniul construcțiilor sustenabile, cât și în general pentru toate meseriile viitorului. Practic, sistemul educațional, în loc să fie adaptat la meseriile viitorului, este adaptat nici măcar la cele ale prezentului, ci ale trecutului, de fapt. Workshopurile organizate în cadrul Energy Expo 2025 au demonstrat nu doar capacitatea Casa Magazin de a pune în dialog liderii din industrie, ci și angajamentul față de educarea pieței și promovarea unei locuiri responsabile. Eu chiar am mai mulți clienți care au probleme atât pe fondurile europene și nu numai în energie, este o problemă puțin mai mare legată de reglementare,
dar vreau să zic că am și clienți care au de vânzare proiecte de fotovoltaice cu ATR-uri aproape de expirare. Tocmai pentru că ce se întâmplă de cele mai multe ori, foarte mulți nu își fac foarte bine calculele, nu fac structuri juridice corecte și au niște proiecții, să-i spunem, cel puțin nerealiste. Casa Magazin și-a confirmat statutul de platformă relevantă pentru viitorul construcțiilor sustenabile, aducând informație aplicată și expertiză valoroasă într-un format accesibil și dinamic.